Salutare, oameni frumoși! Sunt Alina și voi fi gazda voastră virtuală în această seară plină de voie bună. Dar stați așa, că nu sunt singură. Vi-l prezint pe Alexandru. Și nu este hologramă. Este 100% real, adolescent în toată regula, 17 ani, în carne și oase, și gata să dea startul distracției alături de voi pentru următoarele 2 ore. Hai să vedem ce ne-am pregătit. Dăm startul serii, cu ceva bun. Vă invităm la bufet să vă faceți încălzirea cum se cuvine. Pentru adulți, un delicios platou țărănesc cu bunătăți de casă de la renumita Sergeana din Poiana Mărului, pâine țărănească cu cartofi, rumenită pe vatră și, bineînțeles, un păhărel de pălincă de bistrița pentru domni sau vișinată ori afinată pentru doamne. Iar pentru cei mici, avem surprize dulci și gustoase, feliuțe de pizza și ciocolată caldă, cu sau fără frișcă. Așadar, nu fiți timizi. Vă invităm la bufet să vă serviți, să vă încălziți și să intrați în atmosfera de petrecere. Hai noroc și poftă bună!